Bun. Haideți acum să vorbim despre romanul Ion de Liviu Rebreanu. Acest roman obiectiv, realist, cu tematică rurală, supranumit apogeul modernismului romanului românesc de către Eugen Lovinescu. Cătuna. Cătuna. Da. Da. Vezi că opera e Iona, nu Ion. Și e scrisă de Sorescu. Ioi, da, corect. No, bun, hai să facem o schimbare. Așa mai vede acasă. Bun. Opera despre care vreau să vorbesc în realitate este Ion. Pentru a explica opera Iona. Ok, gata cu faza asta. Înțeleg, a fost amuzant la început. Pentru a explica opera Iona de Marin Sorescu, eu și colegul meu îl vom reprezenta pe Iona. Adică pe personajul idee, prin care autorul își transmite ideile cititorului. Exact. Deci, eu sunt Iona. Și eu sunt tot Iona. Marin Sorescu este un scriitor important al perioadei postbelice. Operele sale dramatice ajută la sincronizarea cu literatura universală. Subintitulată Tragedie în 4 tablouri, opera nu respectă normele teatrului clasic. Aici, tragedia se referă la lupta omului cu destinul. Opera Iona este bazată pe mitul biblic al lui Iona, în care Iona a fost trimis să propovăduiască în cetatea Ninive, iar acesta, pe o barcă, s-a răzgândit. Pentru aceasta a fost aruncat în mare și înghițit de o balenă, unde a stat timp de 3 zile. Însă personajul nostru nu a păcătuit cu nimic. În teatrul modern, eliberarea de formele dramaturgiei tradiționale are loc prin mai multe aspecte. De exemplu, anularea diferențelor dintre teatrul universal și teatrul tradițional, sau preferința pentru teatrul absurdului sau teatrul parabolic, reinterpretarea miturilor, inserțiile lirice în text, prezența unui personaj idee, dispariția conflictului și a intrigii, timpul și spațiul simbolic și, în cazul nostru fiind cea mai importantă trăsătură, preponderența monologului dialogat sau a solocviului. Astfel, opera lui Sorescu revoluționează piesele de teatru din literatura românească, fiind practic o operă care îmbină toate genurile literare. În această ordine de idei, o primă trăsătură relevantă care încadrează opera lui Sorescu în curentul neomodernist sunt numeroasele inserții intertextuale. Încă din titlu, opera evocă mitul biblic al prorocului Iona. Însă, acest mit nu este relatat fidel de către Sorescu, el transformând personajul principal într-un personaj idee, prin care ilustrează drama existențială a omului. Apoi, mai avem încă o trimitere foarte importantă în tabloul 3, unde avem Moara de vânt. Această moară de vânt poate face referire la personajul Don Quixote, care este cunoscut pentru lupta sa cu morile de vânt, sau metaforic vorbind, lupta sa cu destinul, ceea ce se potrivește perfect în opera Iona. Încă o trăsătură relevantă ar fi preponderența monologului dialogat. Spre exemplu, Iona își pune o întrebare Și își răspunde singur, practic vorbind cu sinele. ca și un străin, exersând un solocviu cu un puternic substrat de meditație filozofică. Deși limbajul lui pare aparent naiv și ironic, acesta capătă cadențe metaforice, amintind cititorului că se află în fața unei piese metaforă, construită pe principiul liric al parabolei. Din nou, asta face legătură la trăsătura specific neomodernistă a faptului că include secvențe lirice în text. Tema operei este singurătatea absolută a ființei, acesta fiind un alt element care încadrează opera în neomodernism. O secvență importantă în ilustrarea acestei teme este scena pierderii ecoului din tabloul 1.
Acum încep să... Parcă aud poc, tronc, poc, în năvod. Bolovani, nu alta. Că avem o mare bogată. Ce mare bogată avem. Cred că nu mai au mult. Nici o grijă. Iona! Iona. Iona! Nimic. Pustietate. Pustietatea măcar ar trebui să-mi răspundă. Ecoul? Ei, dar ecoul. Iona. Gata, gata și cu ecoul meu. Nu mai e. S-a isprovit. S-a dus și ăsta. Semn rău.